Bună ziua, dragi prieteni! Sunt Olga și vă spun bine ați venit la Secretele Grădinarului. Acum 2 săptămâni, împreună cu dumneavoastră, am pus la înrădăcinat butaș de petunie. Și am învățat împreună cum se face acest lucru și am înțeles că dintr-o singură plantă de petunie putem obține sute de plante noi. Important este să știm cum se face acest lucru. Dacă nu ați reușit să vedeți acel video, vă las linkul în descriere, puteți să-l vedeți mai târziu. Între timp puteți să vă abonați la canalul meu, apăsați pe clopoțel și alegeți toate notificările ca să fiți notificați de fiecare dată când apare un episod nou. Și nu uitați să lăsați un like la acest video dacă îl considerați util și interesant. Iar noi începem. Dacă mai țineți minte acea petunie pe care am tăiat-o drastic, iată cum arată ea în 2 săptămâni. Uitați-vă ce tufă frumoasă s-a format și ea deja este plină de boboci. Uitați-vă ce frumos arată petunia mea pe care am tuns-o aproape zero. Foarte mulți m-au întrebat, oare nu ați tăiat-o prea scurt? Și am spus nu, aveți răbdare și vă voi arăta rezultatul. Iată care este rezultatul și cu siguranță a jucat un rol foarte important faptul că eu am și transplantat-o într-un ghiveci mai mare. Ea a fost într-un ghiveci mic, ceva de genul acesta. Așa a fost ghiveciul ei inițial și iată în ce ghiveci am transplantat-o atunci, acum 2 săptămâni și cum arată ea acum. Cu siguranță se vede o diferență foarte mare. Și cum arată butașii mei care au reușit să se înrădăcineze. Iată. Și astăzi vom vedea ce avem de făcut cu aceștia ca ei să se transforme într-o plantă frumoasă, bogată și cu siguranță ca tufa lor pe care o vor forma, ea să fie de asemenea foarte bogată, să aibă o formă corectă, pentru că aici intervenim noi și cu siguranță să facă multe flori. Așadar, începem. De ce vom avea nevoie? Vom avea nevoie de butașii noștri, iată am aici 3 butași și aici sunt 10 butași. Cu siguranță nu îi voi transplanta pe toți astăzi, ca să nu vă iau prea mult timp, vă voi arăta doar un singur butaș, cum se procedează și cum îl transplantăm și de ce vas vom avea nevoie. În primul rând, cu siguranță, iată cum arată butașul nostru care este pregătit de transplantare. Iată, uitați-vă ce rădăcini frumoase a format acesta. Iată, se vede. Asta înseamnă că butașul nostru s-a înrădăcinat bine și îl putem transplanta într-un vas mai mare. Iată ce vas am ales eu. Puteți alegeți și dumneavoastră. Acesta trebuie să fie cam de 2 ori sau maxim de 3 ori mai mare decât vasul inițial. Ce substrat folosim pentru transplantarea butașului? Substratul trebuie să fie același pe care l-am folosit și pentru înrădăcinarea butașilor. Uitați-vă, substratul este din turbă cu adăugat vermicompost și agroperlit, exact ca și data trecută. Ce facem acum? Umplem ghiveciul nostru pe jumătate. Încercăm așa, punem butașul nostru și completăm golurile. Așa. Iată, am umplut ghiveciul nostru, acum putem să apăsăm. Iarăși trebuie să avem grijă ca să nu umplem ghiveciul până sus, ca să îl putem uda. Acum, prin apăsare, vom tăsa puțin pământul și acesta se va lăsa puțin în așa fel încât să avem și spațiu aici la suprafața ghiveciului. Se vede. Acum tot ce ne rămâne este să udăm butașul nostru și atât. Iată, procedura s-a terminat. Dar asta nu este tot, pentru că butașul meu, cum arată acesta, este un caz fericit. El este frumos, nu s-a alungit, nu are nimic, îl lăsăm așa și el va crește în continuare. Dar uitați-vă acești butași. Este alt soi de petunie și aceștia, iată, s-au alungit. Ca din acești butași alungiți să iasă, iată, am un butaș care are deja o lună,
el arată foarte bine, pentru că acesta a fost îngrijit corect și iată că deja tufa se formează foarte frumos. Uitați-vă câți copili laterali face acest butaș. Ca și acești butași, care sunt alungiți, să facă exact aceeași tufă, foarte frumoasă și bogată, trebuie să le ciupim vârfurile. Vom avea nevoie de o foarfecă care cu siguranță a fost deja dezinfectată și pur și simplu tăiem vârful și lăsăm doar partea de jos. Iată, din aceste frunzulițe, la baza acestora, vor apărea crenguțe noi laterale, adică copili, așa cum vedem și la acest butaș. Iată ce trebuie să facem în cazul în care butașii noștri s-au alungit. Pe urmă, ce facem în continuare? Cu siguranță mă veți întreba, ce facem cu butașul acesta când el deja ocupă tot spațiul, adică rădăcinile acestuia ocupă tot spațiul și trebuie întotdeauna să urmărim găurile de drenaj. Atunci când prin găuri de drenaj se văd rădăcinile butașului, înseamnă că a venit momentul să-l transplantăm într-un vas mai mare. Și iată cum efectuăm această transplantare. Atunci când alegem ghiveciul următor, nu trebuie să luăm un ghiveci foarte mare. Iată, acesta trebuie să fie, așa cum am spus și mai devreme, de 2 sau maxim 3 ori mai mare decât ghiveciul inițial. Scoatem butașul nostru și pregătim. Pământul este, adică substratul este același, care constă din turbă, vermicompost și agroperlit. Puteți să folosiți și vermiculit. Dacă nu aveți agroperlit, nu este nicio problemă. Amândouă variante sunt bune. Și iată cum putem face. Ca să avem exact spațiul acesta pe unde vom plasa petunia noastră, ca să-l avem exact gol cât ne trebuie, da? Atunci facem așa. Punem ghiveciul gol înăuntru și umplem cu substrat. Așa. Umplem până sus. Acum tăsăm puțin și eliberăm acest ghiveci. Îl scoatem afară. Și acum luăm butașul nostru și pur și simplu îl introducem în spațiu liber. Și uitați-vă, procedura s-a terminat. Uitați-vă cât de ușor se pot transplanta orice plantă aveți de transplantat dintr-un ghiveci mai mic într-un ghiveci mai mare. Puteți proceda în felul acesta, mai ales dacă aveți plante cu frunze de la baza plantei, cum este și în cazul nostru când vorbim de petunii, da? Vedeți câte frunzulițe sunt chiar la bază, ca să nu le rănim, ca să nu le rupem din greșeală, putem să efectuăm procedura aceasta foarte, foarte ușor. Și tot ce ne rămâne este să udăm petunia noastră. Acum nu-i mai spunem butaș, pentru că deja este plantă frumoasă, care se formează și chiar face și boboci. Iată, suntem gata. Am fost întrebată când putem să fertilizăm petuniile noastre care s-au înrădăcinat. Iată cum arată acest butaș, da? Acum 2 săptămâni l-am pus la înrădăcinat, acum l-am transplantat într-un ghiveci mai mare și abia peste 3 săptămâni pot să încep să-l fertilizez. Cu ce îl putem fertiliza? Putem cumpăra îngrășământ lichid, special pentru petunii, și cu acela putem fertiliza petuniile noastre pe parcursul întregului sezon. Nu trebuie să facem absolut nimic. Acum, la început, iarăși după 2-3 săptămâni, putem să aplicăm o singură dată macerat din urzici, macerat din alte plante sau macerat de găinați de pasăre, ce aveți dumneavoastră, dar o singură dată. Pentru ce vom efectua această procedură? Pentru stimularea creșterii frunzelor.
Iar pe urmă nu mai trebuie să stimulăm creșterea frunzelor, pentru că pe urmă vom fi interesați ca florile noastre să înflorească, ca petuniile noastre să formeze cât mai multe flori. Și atunci folosiți acele îngrășăminte speciale pentru petunii. Ele sunt foarte bune și cu siguranță ele se pot folosi o dată la 2 săptămâni și cu siguranță rezultatele vor fi foarte bune. Nu va mai trebui absolut nimic. Dar nu uitați, petuniile necesită aceste îngrășăminte foarte des, adică o dată la 2 săptămâni, pentru că altfel ele nu vor înflori atât de abundent și nu vor forma tufe frumoase. Acest lucru trebuie să îl știm. Dragi prieteni, acesta a fost materialul de azi. Sper că acesta v-a plăcut și sper că și petuniile dumneavoastră se dezvoltă frumos și dumneavoastră vă bucurați de ele. Vă mulțumesc că și astăzi ați fost alături de mine. Abonați-vă la canalul meu dacă nu ați reușit să o faceți până acum. Apăsați pe clopoțel și alegeți toate notificările. Nu uitați să lăsați un like la acest video dacă îl considerați util și interesant. Vă aștept în comentarii și vă doresc sănătate, spor în toate și recolte cât mai bogate. Ne vedem data viitoare. La revedere!